Înainte de 5-6 ani, mama mea a remarcat niște lucruri deosebite din punctul ei de vedere. Mai apoi, la vârsta de 6-7 ani, am început într-adevăr să prind și să învăț la primul instrument, la acordeon. Și acolo a început totul. De mic, de la o vârstă fragedă, am început să cânt, să slujesc pe Domnul, să învăț și să fiu îndrumat în ceea ce înseamnă slujirea. Mi-am adus aminte în timp ce vorbea Sami că îmi povestea mama soacră că Sami nu a fost niciodată preocupat cu jucăriile cu care ne jucam toți când eram mai mici, și el de la câțiva anișori își făcea din scândură pian sau din ce avea pe afară instrumente muzicale. Deci a fost de mic direcționat, eu cred că de Domnul, spre muzică. Din punctul meu de vedere nu a fost un moment anume, ci cred că un parcurs. Pe tot parcursul vieții am evoluat în direcția asta, deci nu a fost un talent pe care să-l observ de mică. Bine v-am găsit, dragi ascultători, la o nouă ediție a emisiunii Muzica, un leac pentru minte și inimă. Vă spune din toată inima Nicoleta Burtic, dorindu-vă tuturor o zi frumoasă, trăită cu bucurie și cu sănătate împreună cu cei dragi. Sub genericul Muzica, un leac pentru minte și inimă, avem deosebita bucurie ca ediție după ediție să cunoaștem oameni care au fost înzestrați de Dumnezeu cu un talent muzical aparte și care au avut înțelepciunea de a-l valorifica într-o onoare a lui Dumnezeu. Unii și-au descoperit talentul în copilărie și au fost încurajați de părinți să și-l dezvolte, alții conștienți de talentul lor și-au făcut un nume pe scenele muzicale ale lumii, creând plăcere de moment în sufletul ascultătorilor, ca mai apoi, în urma întâlnirii cu Iisus Hristos, să facă din Domnul Domnilor bucuria și esența închinărilor. Și rare ori am avut ocazia ca în aceeași ediție să avem oportunitatea de a dialoga despre muzică împreună cu un soț și o soție, interpreți în aceeași echipă muzicală. Ei bine, și astăzi avem bucuria să salutăm împreună cu noi doi tineri frumoși și talentați, care fac o echipă frumoasă în viața de căsătorie și în slujire deopotrivă, Rebecca și Sami Busle, membri ai grupului muzical creștin El Roi. Rebecca este studentă la arhitectură, iar Sami este interpret, compozitor și producător de muzică creștină și profesor de muzică în același timp. Și dacă în ediția de săptămâna trecută Rebecca și Sami ne-au luat cu ei în anii copilăriei pentru a ne spune cum și-au descoperit talentul muzical și cum l-au dezvoltat, astăzi în mod deosebit îi provocăm să ne spună de ce au ales să cânte împreună ca soț și soție. Rămâneți împreună cu noi! Să le spunem ascultătorilor că împreună cântați în grupul muzical El Roi. El Roi fiind un nume al lui Dumnezeu din Biblia ebraică, care înseamnă Dumnezeul care mă vede sau Dumnezeul care vede. Dar de ce ați ales, iată, Rebecca și domnule Sami, să cântați împreună ca soț și soție? Eu m-am rugat pentru asta de dinainte de căsătorie. Cred că visul multor fete și tinere credincioase este să slujească împreună cu soțul lor și a fost o rugăciune și o dorință mea și îi mulțumesc Domnului că a îndeplinit-o. Acum de când a venit fetița e un pic mai complicat. Trebuie să ne gândim și să ne împărțim mai bine timpul, dar e un har să slujim împreună și să trecem cumva împreună prin toate părțile slujirii, care are părți grele, are părți frumoase și e un har să trecem prin toate împreună. Da, poate că e mult să spun faptul că aș vrea să cânt împreună cu soția mea a fost o condiție. Dar am căutat lucrul ăsta încă dinainte să ne cunoaștem. Poate nu m-am gândit dinainte că o să ajungem să slujim împreună neapărat, dar m-am gândit că faptul că
aș avea lângă mine pe cineva care știe ce-i slujirea și muzica, ar ajuta la înțelegerea mea sau la înțelegerea carierei mele sau a slujirii mele, și lucrul acesta m-a determinat să-mi placă și să vreau să slujesc alături de Rebecca. Să înțeleg că dumneavoastră, înainte de a fi căsătorit, cântați, erați parte a grupului Elroy și slujeați împreună cu grupul acesta. Nu, grupul Elroy a luat ființă după ce ne-am căsătorit și, într-adevăr, cu membrii din grupul Elroy am cântat înainte, da, cu majoritatea dintre ei foarte multă vreme, dar numele de Elroy și anumite actualizări, dacă pot să spun așa, ale anumitor persoane și grupul oficial Elroy a fost după ce ne-am căsătorit, undeva la 1 an, 2. Frumos! Asta a făcut ca asumarea acestei slujiri să fie mai ușoară, mă gândesc, ca echipă, ca și soț și soție, pentru că ați început împreună proiectul acesta muzical, grupul muzical Elroy. Ce este muzica astăzi, după 3 ani de la căsătorie, 3 ani de slujire împreună? Ce este muzica pentru Rebecca și Sami Busle? Pentru mine muzica e o mare parte din viața noastră și de căsnicie și personală. Îmi place să cânt acasă în tot ce fac, în activitățile zilnice îmi place să fredonez, să cânt, dar muzica nu e totul. Și mi-am dat seama de asta în momentele grele sau poate în momentele de bucurie în care începeam o cântare și nu puteam să cânt și începeam să plâng. Și atunci mi-am dat seama că dincolo de muzică și dincolo de toată partea asta ritmică, muzicală, chiar și versuri, comunicarea noastră cu Domnul e mai mult. Poate e o lacrimă, poate îs niște gânduri. Muzica e o parte frumoasă, importantă din viața mea, dar nu e totul. E doar un instrument? Este un instrument, aș putea zice, principal al slujirii și al comunicării mele cu Domnul, dar nu se rezumă totul la muzică. Nu facem de dragul artei muzicale, nu, ci de dragul lui Hristos. Așa e. Frumos! Ce este muzica pentru Sami Busle? Niciodată nu m-am gândit, cel puțin la început, că o să ajung poate să fac o carieră din muzică sau lucruri de genul acesta. Pur și simplu, personal mi-a plăcut să cânt mult. Mi-a plăcut să cânt și cântând am evoluat și ca oricine când își observă evoluția prinde mult mai mult drag. Curaj. Curaj, lucru care m-a determinat să continui pe această ramură, pe această cale și e mult, muzica e mult pentru mine, dar nu e totul. Nu e totul, cum spunea și Rebecca, de cele mai multe ori este o punte între mine și Dumnezeu. O punte, iată, care se consolidează de la cântare la cântare, de la oportunitate de slujire la alta, pentru că împreună, iată, imprimați muzică, dar dincolo de ceea ce rămâne imprimat și distribuit grație tehnologiei, este slujirea pe care o faceți în diferite contexte, în cadrul diferitelor servicii ale bisericilor din județul Bihor și nu numai. Da, deci acceptăm cu mare drag și ne face plăcere să slujim peste tot la orice fel de eveniment, fie că este evangelizare, botez, nunți pe perioada verii. Tot timpul când avem ocazia, încercăm, bineînțeles, cât ține de noi să nu refuzăm și să acceptăm, pentru că, la urmă urmei, asta este scopul nostru de a sluji pe Domnul și consider că prin muzică putem să-L lăudăm, să-L slujim pe Domnul într-un fel anume. Iată, domnule Sami Busle, sunteți interpret de muzică creștină, împreună cu soția dumneavoastră faceți o echipă în cadrul grupului muzical Elroy.
În același timp cântați și stăpâniți foarte bine 3 instrumente frumoase, 3 instrumente muzicale. Acordeonul, pianul și saxofonul și sunteți profesor de muzică. Aveți clase de elevi pe care îi ajutați să învețe anumite instrumente sau chiar înțeleg să-și dezvolte corzile vocale, vocal vorbind, să se formeze. Cine sunt, aș pune această întrebare, cine sunt copiii care își doresc să studieze astăzi muzica? Cu ce aspirații, cu ce așteptări vin acolo, oră de oră și se apleacă asupra instrumentelor și sunt gata să asculte de profesor și de modelul pe care profesorul îl oferă? Da, am observat de-a lungul timpului că, la fel cum în liceu mi-a fost mie predat o anumită versiune a muzicii sau un anumit stil de predare, dacă pot să spun așa, am observat că am unele lucruri care se transmit involuntar de la profesor la elev și de cele mai multe ori aceste lucruri au fost lucruri pozitive și cred că asta îi determină și pe elevii mei să continue muzica, să facă muzică și, în primul rând, ceea ce le spun tuturor, dincolo de notele muzicale și de interpretarea muzicală, pot spune că învăț și să slujească. Lucru care cred că îi atrage mai mult decât, nu știu, poate teoria muzicală sau alte lucruri teoretice. Da, iată, frumos, e și un spirit pe care doriți să-l lucrați, să-l șlefuiți în sufletul copiilor, a elevilor. E bine, v-ați descoperit de mici talentul muzical, l-ați dezvoltat și iată, prin căsătorie l-ați pus la oaltă, aducând o frumoasă închinare înaintea lui Dumnezeu, o frumoasă slujire prin muzică. De ce? E întrebarea pe care o pun fiecărui invitat. De ce ați ales să valorificați acest talent într-o onoare a lui Dumnezeu și nu altfel? Poate că ați fi avut ocazia, mai ales stăpânind instrumente muzicale atât de frumoase și plăcute, ați fi avut ocazia să-l valorificați și altfel decât într-o onoare a lui Dumnezeu. Începând de la liceu, am urmat liceul de arte și mai apoi facultatea de muzică. Începând de la liceu am avut foarte multe ocazii. Facultatea de muzică? Facultatea de muzică din Oradea. Da, am avut foarte multe ocazii și propuneri să cânt în alte contexte sau mai pe limbajul nostru să cânt în lume, dar niciodată n-am avut așa de mare o atracție pentru lucrul acesta să cânt în lume încât să pot să spun da, îl las pe Domnul pentru chestia asta. Adică am găsit în Domnul mult mai mult, sau în slujirea noastră am găsit mult mai mult decât aș fi putut găsi în lume oriunde și n-am dat chestia asta pentru nimic. Am avut foarte multe ocazii și era și o anumită ciudă, pentru că atunci îi vedeam pe ei că financiar o duc bine și mă întrebam, oare eu nu o să pot să o duc așa de bine financiar? Și îmi puneam semne de întrebare, dar îi mulțumesc Domnului pentru că prin harul său a reușit să mă ajute să rămân pe calea lui și nu regret nicio clipă. E un angajament de loialitate pe care l-ați asumat cu un preț. Da, consider că pentru asta am fost creați, să-L slujim pe Dumnezeu și darul pe care îl am și îl avem de la Dumnezeu și nu mi-aș putea permite să-l folosesc în alte moduri sau în alte locuri sau în alte contexte în afară de cele creștine. Rebecca? Eu nu am avut niciodată altă variantă cum a avut Sami. El a fost înconjurat și de muzică din lume, cum spunea el, sau a avut colegi care vedeau că merge într-o seară, cântă la un bar, să zic, și vine cu o grămadă de bani. Eu n-am avut oportunități, că nu sunt oportunități, n-am avut exemplele astea în fața mea și atunci pentru mine a fost destul de simplu și destul de clar. Am crescut într-o familie creștină, am frecventat o biserică creștină evanghelică, penticostală. La liceu am fost 12 ani într-un mediu creștin și atunci
toată slujirea mea și activitatea mea muzicală s-a învârtit în mediul ăsta creștin și mulțumesc Domnului că m-a pus acolo și m-a folosit în aceste locuri. Nu am avut niciodată nici dorința, nici tragerea de inimă să încerc alte lucruri. Un mediu care te-a protejat, Da. Și a venit cu avantaje. Da. A facilitat, efectiv. Mult, da, slujirea mea. Exact. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ne-ați permis să vă cunoaștem, iată, dincolo de muzica cu care intrați în sufletele noastre, în casele noastre, prin intermediul tehnologiei, prin intermediul undelor Radio Vocea Evangheliei, iată. Vă mulțumim foarte mult și vă invităm acum să ne prezentați câteva dintre aceste melodii, cântări pe care le-ați imprimat și în care v-ați pus tot talentul și tot sufletul. Care e prima? Prima compoziție pe care vrem să o descriem azi se numește Ajutorul meu. Este o compoziție proprie, prima pe care mi-o amintesc. Eram în primul an de facultate și în același timp și lucram part-time într-un magazin cu haine și când eram pe tura de seară luam autobusul de la 10 din oraș și ajungeam undeva în jurul orei 11 în sat, de unde sunt eu. Și pe drum către casă mă tot îngrijoram, aveam de predat un proiect la facultate și în mintea mea era cum o să reușesc până dimineață să termin tot ce am de făcut. Și în timp ce coboram din autobuz, m-am uitat așa spre cer și am văzut, era un cer senin plin de stele și am început să fredonez, cum am eu obiceiul. După cum spuneam, îmi place să fredonez în diferite situații și în momentul acela ca și cum mi-ar curge în cap toată cântarea, integral, versuri și melodie. Am și reținut-o pe moment, mi-a rămas în minte, am ținut-o în minte, în inimă, până cam acum 2 ani când mi-a făcut curajul să o cânt lui Sami. Ca și paranteză, am mai scris câteva cântări în ultimii ani, dar nu mi s-a întâmplat niciodată ca atunci, fără să gândesc sau fără să mă străduiesc deloc să pun niște acorduri, pur și simplu să-mi vină toată cântarea integrală în minte. Privirea mea se îndreaptă prin pași târzii în noapte spre cerul plin de stele și galaxii eterne. Acolo este Domnul, veghează și păzește ființa mea săracă și unechtele mele. Ajutorul meu vine de la El, Cel ce marea și pământul
nici licăr, nici speranță, ci doar un presinghere. La cârmă e tot Domnul, pentru din veșnicie, și chiar de-n beznă o să fiu, în credința rămân că și ajutorul meu vine de la El, Cel ce marea și pământul le ține în mâna Lui. Ajutorul meu vine de la El, ochii îmi îndrept spre cer și mai mult sper să-L întâlnesc pe Domnul meu. Ajutorul meu, Vine de la El, Cel ce marea și pământul le ține în mâna Lui. Ajutorul meu vine de la El, ochii îmi îndrept spre cer și mai mult sper să-L întâlnesc pe Domnul meu, ce mi oferă ajutorul. Și viața asta e trecătoare. Așa se numește cântarea pe care aș vrea să o prezint acum. Este o cântare foarte frumoasă care ne pune pe gânduri. Ne pune pe gânduri și versurile și parțial din melodie sunt compuse de un prieten foarte drag nouă, Ciprian Brânză, iar melodia este adaptată de mine și o codă și anumite intervenții muzicale sunt adaptate și create sau compuse de mine. Această cântare este inspirată din Iacov 4:14, căci ce este viața voastră, nu sunteți decât un abur care se arată puțin tel și apoi piere. Da, este o cântare care și pe noi și cred că și pe ascultători i-a pus puțin pe gânduri, care vorbește despre viața noastră care este doar o răsuflare și este trecătoare și ne încurajează la felul cum să o trăim împreună cu Dumnezeu și mai apoi, la sfârșitul vieții, când ne vom întâlni în ceruri cu El. Viața-i doar o răsuflare, un abur care trece iute în zbor. Oprește-te din alergare, tu, omule, ești trecător. Și viața asta-i trecătoare, iar tu aleegi să fii ceea ce ești, să nu crezi tu cumva, străine, pe Dumnezeu că ai să-L păcălești. Ce-ai face la sfârșitul vieții, de n-ai nădejdea în Iisus Hristos, și chiar
regăsi înaintea feței tale. Orice om are valoare. Și viața asta-i trecătoare, iar tu ales să fii ceea ce ești. Dragi ascultători, timp de 2 ediții am avut bucuria să avem împreună cu noi în studioul Radio Vocea Evangheliei pe 2 tineri frumoși și talentați, care fac o echipă frumoasă în viața de căsătorie și în slujire deopotrivă. Rebecca și Sami Busle, membri ai grupului muzical creștin El Roi. Le mulțumim pentru inima deschisă, pentru gândurile împărtășite, dumneavoastră pentru atenția acordată și vă dorim tuturor toată ocrotirea și binecuvântarea lui Dumnezeu pentru fiecare. Rămâneți împreună cu noi pe undele radio.